Trebuie să citim. Dă, Răducu, derulează. Dă mai sus. Așa, președintele Klaus Iohannis a calificat ca un pic neobișnuit faptul că România nu a fost invitată la o întâlnire a secretarului general al NATO, Mark Rutte, cu Volodymyr Zelensky și principalii lideri europeni care susțin Ucraina în război împotriva Rusiei. Deci, noi țara pe care va trece armament către Ucraina, adică rachete, că doar nu o să trimită, nu o să treacă niște prăști pe la noi, către Ucraina, nici măcar nu suntem chemați acolo. Deci noi am ajuns cei mai, nu știu, cei mai sclavi din toată lumea asta. Nu există sclavi mai mari decât ăștia care ne conduc și care fac și duc poporul ăsta în război. Da? Șeful statului a fost întrebat într-o conferință de presă la Bruxelles, deci el era și acolo. Toți erau acolo. Practic el mânca covrigi și osana. Ce să facă dacă se duce degeaba la Bruxelles? De ce România nu a fost invitată la reuniunea de la reședința secretarului general al NATO, Mark Rutte, unde este programată o întâlnire cu președintele Zelensky în prezența liderilor din, atenție, Polonia. Deci prin Polonia trec rachete, înseamnă că Polonia chiar își dorește babardeală cu Rusia și e de acord, participă la întâlnire Polonia, Marea Britanie, Franța, Germania și Italia. Da? România nu. Ceea ce e bine. Doamne, mă bucur, Doamne, Dumnezeu lucrează extraordinar. Nu vrea să ne bage în război. Deci, faptul că... E o concluzie. Nu, concluzia este simplă. Faptul că nu ne-a invitat arată România. Germania a căzut, Marea Britanie se clatină, Italia, dacă nu se cumințește rapid, este în picaj liber. Deci Italia, dacă mai joacă curvăsărește așa la două capete, doamna Meloni e ceau bambina, da? Polonia e în prag de război civil parlamentar, da? Deci, că să strâng băiețașii ăștia este frecție la un picior de lemn. Dar vreau să vă arăt reacția de hăbăuc a președintelui României. Știu de această întâlnire, am știut din capul locului, nu cunosc cine a convocat. Statele care au fost convocate, respectiv pe alții, nu i-a convocat. Deci, încă o dată, ca să vedeți cine conduce România, zice... Știu de această întâlnire, am știut din capul locului, dar de fapt el nu știe nimic. Nu cunosc cine a convocat. Păi bă, dacă e la reședința lui statele care au fost convocate, păi dacă ție nu ți s-a spus nimic, înseamnă că nu trebuie să știi nimic. De-aia nu ți s-a spus ce state erau. Dar era logic ce state erau, trebuia să ghicești. Respectiv pe alții nu i-a convocat. Mi se pare un pic neobișnuit, pentru că noi în NATO lucrăm în consens. Bă, nu e un pic neobișnuit. Este... Te-au scuipat, mă, ți-au tras niște flegme în ochi, uite așa, în dispreț total, pentru că ești cel mai fraier. Ești preșul lor, mă, preșul lor. Nici nu te mai întreabă, mă, Iohannis. Nu te mai întreabă, hai, bă, Barș, pleacă de aici, noi oricum trecem rachetele pe la voi. Deși NATO nu știe că pe la noi e greu. Cu râu, cu ramul, cu sărăcia. Da? Eminescu a fost genial. Te întrerup 30 de secunde să le spot. Mi se pare un pic neobișnuit, pentru că noi în NATO lucrăm în consens, nu pe grupulețe și nici pe bisericuțe. Dar cu siguranță vom ști foarte exact ce s-a discutat, pentru că știm despre ce se va discuta și la momentul oportun vom avea o poziție oficială față de
noi n-am avut poziție oficială din partea nimănui din statul român la faptul că mâine o să vedem niște rachete care trec cu ștampila în NATO, trec, că n-ai cum să nu le vezi, că o să le vadă oamenii și dacă trec noaptea și dacă trec dimineața, oamenii le vor vedea, da? Și dacă scrie pe ele cereale, tot se află. Și atenție, nu că se află, că poate nu aflăm noi, dar află ăia. Și o să avem știri, domne, rușii ne-au bombardat un tren cu 40 de vagoane de cereale care mergeau pentru săracii din Ucraina. Ce ticăloși sunt ruși. Sau margarină. Domne, 40 de vagoane cu margarină pentru săracii din Ucraina, mergem să ducem mâncare și rușii răi au bombardat și culmea, Doamne, știți ce a explodat margarina aia? Doamne, a sărit în aer margarina aia, fantastic. Ca să ducem până la final, oameni buni, cum se cheamă asta? Nu știu, sclavagismul ăsta cu care ne... Acum eu vreau să întreb, Radu, când ești sclav, te mai cheamă cineva la masă să discuți, că despre asta este vorba, când ești un executant și semnezi orice, ți se spune, și flancul estic în sus, în jos, la orice eveniment, ziua Marinei, la ziua eroilor, la orice eveniment a fost prezent Klaus Iohannis, întotdeauna am vorbit doar despre NATO, n-am vorbit despre România. Atunci te întreb, de ce ai mai fi chemat când tu oricum ți-ai dat acordul pe orice, fără să consulți poporul printre altele? Când te apleci așa în fața, te faci mai mult decât preșul, adică știi că preșul nu zice nimic, domnule. Preșul te așteaptă acasă, te ștergi pe picioare, ai intrat în casă. Bă, la noi preșul de român, de președinte, după ce te-ai șters, îți mai zice și o vorbă dulce, să vă pup în fund, să vă ling undeva, să vă fie bine, mai vreți ceva de la mine? Adică nu e suficient că e preș, e mai mult decât preșul. Gratis de la noi, oricum, totul. Deci m-a șocat, și asta ca știrea numărul 5. Doar să o arătăm ca titlu. Deci, se face în Ucraina Forumul Românilor din Ucraina. În aceste momente, acest forum devine de o importanță maximă. Poate că acum ceva timp, când nu era război, era așa, o sindrofie, da? O paranghelie cu folcloriste și cu brânză și cu cărniți. Dar acum se pun chestiuni foarte grave acolo, cu bisericile, cu școlile, cu limba. Și la acest forum al românilor din Ucraina, țară care a zis, domnule, la noi limba oficială este ucraineană și atât, n-aveți voie să așa, nu e cu ce drepturi le oferim noi maghiarilor. Curism mai mult decât ăsta și trădare națională mai mare decât asta, niciodată nu o să văd. Păi băi ambasadoare, bă, păi tu te adresezi cui, mă? Păi românilor. Ce să le vorbești în engleză? Că ea din Ucraina știu română și ucrainiană. Este important de văzut cine este ambasador acolo, Radu. Nici nu mă interesează. Nici nu, este important să vedem exact cine a fost trimis. Gabriela, atâta vedea că nu-l bagă nimeni în seamă. Și probabil că l-a văzut un reporter și a zis, Bade, ce faci pe aici, Bade? O, te mănânc un covrig. Da? Dar cu ce ai venit aici? Am venit cu doamna Carmen. Bun. Și doamna Carmen la shopping. Și matale, mănânc un covrig. Pe bre, e ședință NATO. Tu nu? Ședință NATO? Eu nu. Nici nu știu. Da? Deci, ca să înțelegeți în ce situație ne aflăm. Și acum ne întoarcem ca să vedeți, pe de o parte, la nivel internațional, acest președinte al României, ca toți ceilalți, și conducă tot ce trimitem noi ca reprezentare, sunt priviți ca ultimele gunoaie, ca ultimele mizerii, ca ultimele, nici măcar preșuri nu pot fi numiți acești oameni. Și asta e părerea celorlalți despre ai noștri, pentru că sunt
cum spunea cineva, zice, problema politicienilor români este că unul din trei este la fel de corupt ca ceilalți doi. Ceea ce se și vede acum, s-a strâns toată gașca politică să facă guvernul pup. Da? Sau acum o să fie numai guvernul pup. Te pup, te pup. Că e fără USR. Da? Deci ori te pup, că ei își fac banii și noi stăm ca fraierii, ori guvernul pup. Încă nu știm. Nu știm pentru că deranjul e mare și ajungem la ce se va întâmpla de fapt. Pentru că încep oala să fiarbă. Și o să vedeți cum îi sare primul capac, îi sare în freză direct lui Iohannis. Deci, marea problemă a României nu e poporul român. Și cum votează poporul. Poporul român poate să voteze pe cine vrea mușchiul lui, oameni buni. Dacă e lăsat. Și va fi bine. Faptul că problema noastră sunt acești dușmani din interior care ei au dărâmat România în acest moment. Ei au dărâmat-o și în 89, ei au dărâmat-o și acum. Seamănă destul de mult momentele, exact. Pentru că dacă în 89 sistemul îl pregătise pe Ion Iliescu, acum sistemul nu mai merge doar cu unul singur. Vine cu mai mulți. Și o să vă spun cu ce pregătește, că acum e democrație. Nu mai este cu întinarea valorilor socialismului, cum spunea Iliescu, și lua 90% din voturi. Deci, situația în acest moment este foarte, foarte, foarte complexă, nasoală, dar asta pentru că România a fost atacată din interior. Pentru că fraierii ăștia nu mai primesc ordine de afară. De afară dacă vor să facă ceva. Că multă lume a zis, dom'le, a dat Ursula ordine, n-a dat, dom'le, nimeni în ordine. Vă spun eu, nimeni. Știți cum e? Ăsta s-a sfătuit probabil cu o gașcă de securiști, interconectați cu ceilalți și au zis, bă, ce facem? Ce facem că pierdem tot? Șeful, anulează alegeri, dă-le măsa. Ei n-au gândit și pasul, niciodată nu gândesc. Și au zis, băi, le anulăm, scrie în Constituție că, bun, și acum vreau fraza cu Iohannis, ca decupat-o Emil, în care spune că el nu poate să plece. Că el ar vrea să plece, dar nu poate, nu-l lasă Constituția. Cum să minți în halul ăsta? Da, avem astăzi a răspuns din nou la această întrebare. Dacă vrei, le vedem și ce a răspuns cu privire de ce n-a fost invitată la Bruxelles. Adică avem câteva, sunt foarte scurte și am putea să le comentăm. Hai să le vedem, după care să vedem de fapt, ce se pregătește, oameni buni, pentru că ați văzut și Victor Ponta s-a întâlnit cu Donald Trump. Da. Hai să vedem primul material. Domnule președinte, după anularea alegerilor, ați spus că veți rămâne în funcție până când va fi ales un nou președinte. Vreau să vă întreb dacă vă mențineți această afirmație sau dacă veți lăsa locul noului președinte al Senatului și dacă veți rămâne, când credeți că ar trebui organizate din nou alegerile prezidențiale? În ce perioadă? Da. Este foarte bine că mă întrebați acest lucru, pentru că am observat în spațiul public fel și fel de interpretări. Constituția noastră, în acest punct, este foarte clară și această situație este expres prevăzută în articolul 82 din Constituție. Deci nu este cumva o ingerință din partea mea în treburile constituționale, ci este articol de Constituție. Mandatul președintelui se încheie în momentul în care președintele nou ales depune jurământul. Punct. Fără niciun fel de posibilitate de interpretare. Curtea Constituțională nu mi-a prelungit mie mandatul cum eronat vehiculează unii politicieni care probabil nu au avut timp să citească articol din lege, chit că e numai un rând. Curtea Constituțională a subliniat că există acest articol și acesta se aplică. Atât. Deci Curtea Constituțională de fapt a spus, atenție, este lege și legea se aplică. Asta a spus Curtea Constituțională și asta fac eu. Eu nici nu pot să plec. Cum să plec dacă Constituția îmi spune că trebuie să stau?
nu este o alegere. Dacă aș pleca, ar trebui să plec prin demisie. Ori să plec prin demisie, sigur, este posibil și acest lucru, dar n-aș face-o fără o motivație extrem de solidă pentru un interes public. Bun. Ați văzut, președintele știe Constituția perfect. Este articolul 82. Nu e 82, Iohannis, e 83. Da? Mai spunem încă o dată. Punctul 2 zice, minte, doamne, deci este... Aici a intrat în rolul lui de profesor și a adus la minte, odată era profesor și vorbea la niște copilași așa. Bă, clasa, nu știu, a 3-a, a 4-a, 5-a, nu știu când se face fizică, da? Păi, Iohannis, băi, tu chiar de iei pe toți de idioți, de proști. Bă, dar nu se vedea pe el că rânjetul lui, el când minte de bubuie și știe că se uită lumea la el și că ne prindem, el are emoțiile lui, se văd acolo. Deci se vedea clar, da, mimica aia și tot, era clar. Bă, Iohannis, minciuna ta este penibil, minciunile tale sunt penibile. CCR nu mi-a prelungit mandatul. Păi da, că CCR n-a avut curaj nebun să scrie CCR hotărăște. Că nu vor pușcărie. CCR au făcut-o foarte abil și o să mai explic o dată și nu înțeleg de ce Călin Georgescu, repet, noi suntem emisiune publică. Ba Nu. Călin Georgescu s-a dus la înalta curte fără să aibă nicio calitate. Cei de acolo, nu știu sub ce formulă, l-au declinat la Curtea de Apel. Dar nu e aceeași speță. Deci tu, Călin Georgescu, dacă tu vrei, încoată, Călin Georgescu, poate mâine să se rea alegerile dacă face ce spun eu în emisiuni. Și anume, Călin Georgescu, te duci frumos la Curtea de Apel, iei hotărârea 32 a CCR-ului, aia în care zice că anulăm, că facem, că dregem, dovedești că sunt alte argumente, că este act administrativ. De ce? Mai spun o dată, Călin Georgescu, că poate nu înțelegi. Că de-aia mă miră, zic, bă, dacă Călin Georgescu ar fi primul interesat, de ce să plimbă de colo, mai face o emisiune, mai zice ceva de acasă din bucătărie? Călin Georgescu, încă o dată, te duci, personal depui acțiunea. Esența transformării în act administrativ a hotărârii 32 este că acea zisă hotărâre și-a depășit competențele, adică hotărârea nu poate fi validă în sensul a fi o dispoziție constituțională, că îi dau și argumentele termeni juridici, da? Ca hotărâre. De ce? Pentru că, repet, Curtea nu se poate autosesiza. Curtea răspunde doar la sesizări. Este sesizată pe o temă, răspunde doar pe acea temă. Cu da sau nu, constituțional, neconstituțional. Nici Punct. EPO nu se autosesizează, Deci, nici Biroul Electoral Central. Curtea nu poate hotărâ să facă guvernul aia, să facă aia, ceea ce determină ca întregul document să devină nul ca hotărâre a curții, deci nu se adaugă în normativul constituțional care este format din toate hotărârile curții definitive, alături de Constituție, și practic el rămâne un simplu act administrativ. Orice act administrativ te duci la contencios cu el, la Curtea de Apel. Și la Curtea de Apel te duci și îl desfințezi. Am făcut emisiunea, i-am trimis-o și lui Anca Alexandrescu să se distreze, deci acolo e toată marfa. Ce caută el la curte, la înalta curte, la să plimbă? Deci undeva îmi dă cu virgulă, da? Că, în mod normal, bă, dacă vrei să se rea alegerile, anulând 32, de ce spun? Rămâne hotărârea 31, care scrie acolo definitivă și obligatorie, din care rezultă că să se treacă la organizarea turului 2
cu cei doi candidați în finală. Bun. Exact. Avem și o declarație a lui Klaus Werner Iohannis cu privire la CCR și CSAT tot astăzi, dacă vreți să Bun, vedem. dar numai o secundă să mai vorbesc despre declarația lui. Deci minte de bubuie și zice, dom'le, aș pleca, dar nu mă lasă Constituția. Încă o dată, acest pasaj 2 din articolul 83, încă o dată, este doar unul tehnic. Da? Și asta o știu toți cei din Curtea Constituțională, orice, de la primul la ultimul angajat. Râd ăia, că am și o conexiune, îți dai seama. Râd oamenii de la Curtea Constituțională, de amărâți ăștia de judecători, dom'le, râd și iau la o mișto, au ajuns niște terchea-berchea, niște golani ai justiției. Au dat-o ei, uite așa, amestecată, dar tot golăneală ordinară, găinărie ordinară, este acest 32, acest act 32, poți să te ștergi cu el la fundul istoriei, pentru că nu are nicio valoare. Nu are cum, nu va rămâne. Acest act nu va rămâne ca hotărâre. Va rămâne atâta timp cât nu se face Deci, ceea ce trebuie. orice student în drept a învățat și știe. Aliniatul 2 din articolul 83 este tehnic. Președintele României își exercită mandatul. Care e mandatul, oameni buni? Iohannis. Bă, nu ne mai minți, bă, că nu suntem handicapați, mă. Mandatul. Care este mandatul? Că o luăm așa ca la școală, dragi copii, să uite și copii la noi, dragi copii, uite. Mandatul. Care este mandatul? Mandatul, scrie în propoziția de sus, fraza de sus. Mandatul e de 5 ani. Da? Deci președintele României își exercită mandatul, putea să scrie, de 5 ani, da? Că ăsta e mandatul, nu spune alt mandat. Nu, păi, Deci, că așa facem la copii, la compuneri, da? Deci, care mandat? Președintele României și exercită mandatul. Care mandat? Mandatul de sus de 5 ani. Nu spune 5 ani și câte zile vrea Iohannis, da? Până la depunerea jurământului de către președintele nou ales. Exact ce vă spuneam tehnic. Deci când se face ceremonia fix la 5 ani, da? Iohannis în Parlament, vine nou ales și spune jur. Când s-a terminat jurământul, Iohannis a ieșit pe ușa istoriei, da? Celălalt își ia atribuțiile de președinte. Nu se întâmplă treaba asta, nu e obligatoriu. Pentru că toată Constituția prevede în multe locuri ce se întâmplă când expiră mandatul președintelui. Dar nu aici. Vorbește de vacantarea funcției, vacanța funcției de președinte. Deci, Iohannise, orice ai spune tu, uite-te și tu, suport în România nu mai ai. Și-au bătut toți joc de tine. Te-au lăsat în offside. Suport afară, nici Ursula azi nu ți-a dat un ceai. Ai stat pe acolo, pe holuri, da? Cu covrigul la mână. Poate cred că era de la Ciolacu, eu fi dat Ciolacu. Bă, să ai și tu un covrig, că nu te mai bagă nimeni în seamă, da? Ia de aici covrigi de Buzău. Tu vii și zici, păi că ne mai poți păcăli pe noi. Tu nu înțelegi că nu te mai iubește un om în țara asta, Iohannise. Nu știu dacă te-a iubit vreunul, dar sigur azi nu te mai iubește nimeni. Tu nu înțelegi în ce situație pui în românii și românii de pretutindeni și țara asta față de orice țară, și vă spun și de ce. Păi chestia pe care a făcut-o Iohannis deranjează pe toată lumea. Păi da, e un precedent. Păi, Ai creat un precedent. ăia de la putere, care sunt la putere și simt că pierd puterea în toate țările astea democratice, da? Din Europa, bă, se gândesc, băi, ia fii atent, mă, ce putem să facem. Păi în Germania, deja AfD-ul spune, ce faceți, mă, vă pregătiți să anulați alegerile ca și în România? Deci aia din opoziție. Deci, Iohannise, tu înțelegi că gestul tău poate duce la revolte uriașe în toată Europa? La noi se rezolvă. Că o să pleci, că rămâi singur și o să pleci, n-ai de ales. Și o să spun și de ce o să pleci. Nu că o să vrea el. Dar ne faci de râs, Iohannis, în toată lumea asta, Păi nu, cu această ar trebui minciună. Să punem AMR 3 zile, nu? Așa se spunea când erai în armată. Nu, noi nu punem AMR-uri. Nu, noi așteptăm să plece, repet. Zile
mai pe sunt? 21 este ultima lui zi. Punct. 3 zile mai sunt, asta spun. Mandatul e de 5 ani, da? Iohannis, încă o dată. Și care președintele își exercită? Mandatul este mandatul ăsta, fraiere, că tu spui că tu respecti numai punctul 2, nu, tată, trebuie să respecti tot articolul 82, 83. Deci mandatul e mandatul de sus, ăla de 5 ani fix, da? Nu altul. Deci va pleca prin demisie, Gabriela. Da? Să plece prin demisie. Că el nu înțelege și oricum e grav. Știți de ce nu va putea să rămână? Dânsul a zis că nu-și dă demisia. Cum? Dânsul a spus astăzi că nu-și dă demisia. Nu, a zis că totuși dacă e vreun interes, vreo ceva, vreo cutare, Iohannis, dai demisia, spun eu că îți dai demisia, adică sau pleci, mai bine pleci. De ce? Pentru că, uite, colegii de la Nașu TV Canada au luat un punct de vedere complementar cu ce am spus eu la ultima emisiune la care am fost prezent. Un punct de vedere foarte bun, al lui Dan Diaconu, care spune așa: se pare că așa zisele partide pro-europene s-au cam prins că guvernarea frige rău. De ce? Nu pentru că nu le-ar fi poftă de ceea ce știu ei mai bine de atâta amar de vreme, adică furt până la refuz, ci din cauza că guvernarea are iz penal rău de tot. Să vă explic. În mod normal, noul guvern trebuia numit de noul președinte. Corect. Acest nou președinte nu există deoarece Plăvanu s-a instaurat dictator. Însă, toate actele sale sunt lovite de nulitate și toți cei care execută ordinele sunt pasibili de închisoare. Ceea ce face Plăvanu se numește în codul penal uzurpare de calități oficiale. Adică i-au dat varianta soft. Eu am pus-o direct aia, trădare națională. Infracțiune definită în articolul 258, aliniatul 2, e parcă făcut pentru Plăvan. Iar din aliniatul 3 putem înțelege că nu poate scăpa cu mai puțin de 5 ani de pușcărie doar pentru infracțiunea asta. Acum, toți cei care le ascultă ordinele sunt pasibili de încadrare în același articol. Plus că eventualele acte semnate de ei sunt lovite de nulitate și statul se poate întoarce împotriva lor pentru a recupera daunele. Cu alte cuvinte, e nasol de tot. Iată motivul pentru care USR vrea să o șteargă de la guvernare, iar pe la celelalte partide se caută proștii care trebuie nominalizați în funcție de miniștri alocați conform algoritmului. Bomba vine însă de la, am sărit un pic, de la Ciolacu. Inițial ar fi vrut funcția de premier, deoarece considera că poate beneficia de aceeași apărare ca și a miniștrilor care rămân în funcție. Și aici explic, ca să fie mai greu din text să înțelegeți. Unii miniștri au vrut să rămână în guvern în continuare, dar pe aceeași funcție. Ca să spună, domnule, oricum, neavând, nemodificându-se, eu mi-am păstrat continuitatea pe același guvern. Dacă el intră ministru în altă parte, este ca și cum s-a considerat că e normal ce face Iohannis, da? Și că atunci el riscă și el să fie complice la acest articol penal. Da? La fel și la ăsta cum Ciolacu, da? Care începe să dea în spate pentru că și-a dat seama că el, automat fiind numit prim-ministru, în mod ilegal, intră din start la uzurpare, dar eu consider și mulțumesc lui Dan Diaconu că a pus și acest punct de vedere. Ciolacu, miniștrii nu, dar Ciolacu intră și el la trădare națională. Și oricine e prim-ministru. Oricine va fi președinte al Senatului intră la trădare națională dacă nu-i cere în secunda 2 lui Iohannis să părăsească locația, locul și Cotroceniu și tot. Da, toți parlamentarii, atât Camera Deputaților cât și Camera Senatului, camere reunite, pot solicita suspendarea din funcție. Nu, atenție!
Nu ai cum să suspenzi pe cineva din funcție care el nu mai e în funcție. Încă e, 3 zile. Nu ai cum. N-ai cum, durează, e prea foarte complicat. Repet, de ce să suspenzi pe cineva? Că atunci e ca și cum nu-i mai dai o șansă să-i vină mintea la cap. Da? Deci, Iohannis, repet, 21, când e 21? Vineri? Sâmbătă, nu? Iohannis, de când nu te mai prins sâmbătă pe în București, tai-o, nene, tai-o și nu te mai întoarce. Da? Duminică este 21. Duminică? Ok. Deci tai-o, Iohannis, tai-o că e bine. Deci, președintele Senatului, că va trebui ca Parlamentul nou să aibă un președinte al Senatului. Da? Sâmbătă este, îmi spun colegii. Sâmbătă. Dacă președintele Senatului nu-i cere imediat, pentru că automat, cum spune Constituția, când Plăvanu pleacă pe 21, că îi se termină mandatul ăla fix de 5 ani, următorul, dacă nu e președintele nou, următorul este președintele Senatului. Da. Dacă el refuză, și aici, într-adevăr, poate fi interesant, el poate să refuze, fără să pățească nimic. Da. Dar ăla care e în Camera Deputaților Nu mai poate refuza. nu mai poate refuza. Pentru că, în momentul ăla, trădare. Trădare Deci, peste e trădare, foarte interesant. Deci foarte interesant că a trebuit să citesc destul de mult. Dar, uite, vezi de ce e bună câte o răceală de asta? Că Ai timp. te ține în pat și ai de Ai citit. timp. Ai timp, da. Lucrurile sunt foarte grave și să ne aducem aminte de la ce a plecat. Răducu, ți-am trimis pe Telegram, cred, o știre de ultimă oră. Te rog să difuzăm această știre și vă rog să stați drepți cu toții. Da. Încordați, da? Încordați. Da. Această știre de ultimă oră, pentru că de aici a plecat totul, oameni buni. De aici Iohannis și-a luat inima în piept sau din piept, sau cum se zice, a devenit și el în sfârșit, s-a făcut și el o dată bărbat și a anulat alegerile din România ca un adevărat dictator. Prima oară când s-a simțit și el mândru că a făcut ceva. Și nu era luni. Ce zi era? Vineri. Deci Iohannis a anulat alegerile vineri. Vă dați seama? A lucrat vinerea. Și s-a simțit și bărbat. Adevărat dictator, urmaș demn al marilor dictatori ai lumii. Hai să vedem de la ce a plecat știrea. Da, Răducu, o avem? Video, da. O ai pe Telegram? Da. Două mare pe ecran. Două. Și sunet vrem. Și sunet. Asociate de forțe extremiste legionare, se înregistrează atacuri violente și susținute împotriva clădirii și personalului Ministerului de Interne, apărat de forțe insuficiente acolo unde se aruncă sticle incendiare împotriva celor blocați în interior. Este atacată acum și stația de benzină din apropierea clădirii Ministerului de Interne, de unde agresorii scot benzină pentru a pregăti sticlele cu amestec exploziv. Sunt înregistrate și nu numai aici, se arată în comunicat, ci și în zona casei de mode, televiziunii, răniți grav, acte continue de agresiune împotriva populației și a celor aflați în aceste clădiri și obiective guvernamentale. Cei care le provoacă au, ni se confirmă, se arată în comunicat, arme și muniții pe care le-au sustras din clădirea Ministerului de Interne. Se impune un răspuns imediat de o deosebită fermitate împotriva acestor acte de terorism legionar îndreptate contra tinerei noastre democrații. Exact la Indigo, trăim și azi. Hai să mai dăm o dată, Răducu, de la început tot așa, la dar pe început, marele ecran da. se aude și Mai începutul. tare. Și mai tare. Comunicat din partea Guvernului României. Până la această oră, prin seria de acțiuni grave iresponsabile declanșate de forțe extremiste legionare, se înregistrează atacuri violente și susținute împotriva clădirii și personalului Ministerului de Interne, apărat de forțe insuficiente acolo unde se aruncă sticle incendiare împotriva celor blocați în interior. Este atacată acum și stația de benzină din apropierea clădirii Ministerului de Interne, de unde agresorii scot benzină pentru a pregăti sticlele cu amestec exploziv.
sunt înregistrate și nu numai aici, se arată în comunicat, ci și în zona casei de mode, televiziunii, răniți grav, acte continue de agresiune împotriva populației și a celor aflați în aceste clădiri și obiective guvernamentale. Cei care le provoacă au, ni se confirmă, se arată în comunicat, arme și muniții pe care le-au sustras din clădirea Ministerului de Interne. Se impune un răspuns imediat de o deosebită fermitate împotriva acestor acte de terorism legionar îndreptate contra tinerei noastre democrații. Da, tot colegii de la Nașu TV Canada au postat pe Nașu TV Canada această știre de ultimă oră. Și cum spuneai tu, Gabriela, nu? Ne întoarcem în timp. Ne întoarcem în La timp. Indigo, legionarii. Securiștii, idei puține, dar fixe și proaste. Da? Ideea e că poate atunci prindeau. Astăzi, ele nu fac decât să amplifice și mai mult ura populației. Ce a făcut Iohannis să amplifice și mai mult ura populației. Și atenție, această ură se răsfrânge asupra guvernului Pupu. USR a făcut o treabă inteligentă. Îmi pare rău să o spun, că v-am spus că nu pot susține acest partid neomarxist LGBTist. Au ieșit și Elena Lasconi a și cerut reluarea turului 2 la președinție. Ceea ce mi-arată că s-ar putea ca USR-ul să aibă juriști mai deștepți decât juriștii lui, cum îl cheamă, lui Călin Georgescu și să fie atacat deja la Curtea de Apel în contencios. Nu contează, important e să se reia. Ce contează Tine cine cere? Adică, na. Nu? Asta spune Constituția. Constituția a emis hotărârea 31, care e corectă, deci analiza constituțională arată că este beton făcută, după care te întrebă, au luat o razna și au venit niște marțieni la CCR, deci marțieni au scris hotărârea 32, care este pur și simplu o hârtie de te ștergi la fundul istoriei cu ea, n-ai ce să faci cu ea, este